Bună ziua, dragii mei! Astăzi vom prezenta o nouă achiziție. Sper că e ce trebuie. Am fost la Lidl, 250 de lei, era ceva, nu știu dacă e ofertă sau nu, nu cred. Este un compresor portabil pe curent de la Parkside, da? PKM 1100 A1, 1100 vine de la probabil consumul care îl are, deci are un motor de 1100W, din ce am citit undeva. Da, aici se spune că 1100W, posibil de aici să fie dat denumirea aceasta. Deci, nu că n-aș fi avut compresor, eu mai am pe canalul meu un compresor tot de la Parkside. Este mai mare, este cu butelie. Intrați, eventual vă las și un link în descriere și o să puteți intra să-l vedeți. Am o recenzie acolo care și-a dovedit utilitatea și este foarte, foarte bun. Dar acesta este, să spunem, portabil. De ce îl luați la pachet? Haideți să vedem cam ce arată. Ce este important de spus, 94 decibeli. Aici spune că costă 80 de litri pe minut și ce m-a interesat pe mine, spune că are 8 bari. Este destul de puternic, zic ei. Acum să vedem și la lucru dacă într-adevăr este ceea ce spun ei aici, dacă face treabă bună. Cam acesta este. Are și un manual de utilizare cu tot soiul de informații. Aș fi fost curios să văd dacă are un rezervor inclus de aer. Vedem dacă ne spune lucrul ăsta. Multă informație, puțină tensiune nominală, 1,1 kW, viteza compresorului 3550, maxim 8 bari, 180 de litri putere de aspirație. Așa. Modul de funcționare 15% în 10 minute, funcționare intermitentă fără influența ceasului de pornire. Aceasta înseamnă că pe o perioadă de 10 minute timpul maxim de funcționare 15%. Da, de sonor am discutat. Nu spune absolut nimic dacă are rezervor sau nu inclus. Vedem dacă mai zice ceva. Accesorii, mingi, saltele și alte minuni. Bun, haideți să vedem totuși în realitate ce conține. Deci are un compartiment unde au ascuns ei un furtun. Da? Foarte interesant că au ascuns aici furtunul. Ia să vedem, cam 1,5 metri, adică 1 metru, 2 metri jumate furtunul cu mufă rapidă. Bun, până aici este bine. Acum, în partea cealaltă, aveți compartimentul de accesorii. Da? Și respectiv, să vedem, da? Cablu de alimentare. Uite că l-au băgat bine aici. Da? Pistolul pentru umflat cu manometru. Și mai aveți un pistol pentru suflat, dacă aveți de curățat calculatoare, minuni, da? Așa, un ac pentru umflat mingi, o diuză care nu vrea să mai iasă de aici, au băgat-o așa de bine, dar folosim totuși acul acesta ca să tragem afară. Da, o diuză pentru tot pentru suflat și un adaptor, cred eu, pentru bicicletele
Da, pentru alte tipuri are o gumă aici în interior. Dacă aveți biciclete de acelea mai vechi, care nu au valvă normală, se poate folosi acest dispozitiv. Da, din ce văd, i-au gândit cablu să vină prin partea de sus, deci cu alte cuvinte compartimentul ăsta poate să stea și închis. Bun, haideți să îi dăm o cheie, cum s-ar spune. Cablu, ia să vedem cablu cam, da, o lungime respectabilă, 1,2 m, 3 metri jumătate. Așa, avem aici o priză băgată în priză. Aici avem butonul de pornit, on-off. Din ce văd, manometru nu are, ca să știm și noi cât este presiunea. 5,1 kg. Cam asta ar fi. Aici mai are niște gume pentru faptul că o să-l punem ceva în genul ăsta pe jos. Da? Mai are gume și în partea cealaltă, se poate pune și în această poziție. O, nu prea contează poziția. Să vedem, într-o primă fază avem o bicicletă care este dezumflată. E vina mea că e dezumflată, pentru că eu n-am mai umflat-o, ca să știți și dumneavoastră lucrul ăsta. Este bicicleta soției, n-am mai putut să meargă cu bicicleta. Așadar am cumpărat compresor ca să poate să o umfle chiar singură. Este foarte simplu, ia să vedem noi. Într-o primă fază să pornim compresorul și auzim cu ocazia asta un zgomot normal de compresor. Nu este chiar foarte rău. Ok, umflă destul de repede, deja am ajuns, se vede la 2 bari. Trebuie văzut exact, dar este destul de tare, nu vreau să o umflu mai mult. Deci la biciclete este, cum s-ar spune, pistol cu apă umflarea. Da, nici aceasta nu-i ce trebuie. Ia să vedem. Iată, uite, asta deja este alt tip de valvă și în consecință, uite că merge și aici. Puteți folosi cealaltă piesă de adaptare. Bun. Ok, cu bicicleta am terminat. Haideți să mai găsim ceva de făcut. Să-l oprim un pic. Da, văd niște mingi acolo, mă duc să le aduc. Să vedem ce, dacă au probleme. Uite și aici o minge. Este complet dezumflată, nu știu din ce motiv. Să vedem unde are locul de umflat. Aha, am găsit. Ok. Și vom folosi acest ac pentru umflat mingi. Ia să vedem. Deci l-am pus aici. L-am băgat frumos în minge. Și să vedem ce face. Hop, că nu face, fiindcă am oprit compresorul. Asta este dezavantajul când nu aveți un vas, un recipient de acumulare aer. Bun.
Se aude un zgomot când îl oprim. Bănuiesc că e normal. Ia să vedem. Ia uite ce frumos am umflat-o. În sfârșit avem loc unde se poate juca fotbal. Ia uite ce. Dar eu în principiu l-am cumpărat pentru altceva. Bineînțeles, astea sunt activități care le puteți face și dumneavoastră. Ce mai putem să facem cu el? Imediat o să vă arăt și pentru ce l-am cumpărat. Schimbăm între manometru și pistolul acesta. Și uite, să zicem că avem frunze pe aici, ia să vedem dacă chiar știe să sufle. Trebuie să lăsăm puțin să facă presiune. Ia să le dăm un pic la o parte. Să vedem ce știe să facă. Suflă frunzele sau nu le suflă? Sunt frunze cam mude acum pe jos. Ia uite, cu ce vă mai puteți juca cu el? Bun, acum acesta este pistolul pentru a putea face suflare de frunze, de praf. În principiu e foarte bun pentru calculatoare, de exemplu, pentru alte minuni. Eu vreau să-l folosesc la cu totul alt lucru. Așadar, haideți să vă arăt ce vreau eu să fac și sper să funcționeze. Să-l luăm așa pornit cu mâini. Ce avem noi aici este sistemul de irigare pe care o sosi toamna, ca să spun așa, de fapt, având în vedere că suntem deja în luna noiembrie, putem spune că cam aproape a sosit iarna. Iarna îngheață, da? Deci sistemul de irigare trebuie golit. Așadar, eu în cazul meu am robinetul acesta de alimentare cu apă închis. Acesta duce către partea cealaltă, v-am spus în celălalt video. Și aici am robinetul de alimentare de unde vine de la foraj, care este închis. Aici am distribuitorul care distribuie pe partea de irigare, da? Aspersoarele. Acum, cu ele închise, eu o să pornesc aspersoarele pe manual. Hai să vedem. Manual și să spunem că le punem în 10 minute, ar trebui să le ajungă. Având în vedere că am 3 bucăți. Puțin. Se vede bine. Ok. Zona 2, 10 minute. Zona 3, 10 minute. Zona 4, 10 minute. Bun. La mine comunică toate aceste furtune și așadar, prin acest loc, o să încercăm să băgăm aer. Așa, uite la aici. Când voi băga aer, tot aerul ăsta se va duce pe coloanele acestea. Sper să nu mă stropească și pe mine. Ar trebui să iasă apa din instalație. Haideți să vedem ce facem. Se vede? Se vede, da?
Când apa nu mai iese, înseamnă că instalația este golită, da? Cu alte cuvinte, am pregătit-o pentru iarnă, da? Nu trebuie să lăsăm apă în instalație pentru că îl mai lăsăm puțin. În momentul în care lăsați apă în aspersoare, e riscul să înghețe, să se spargă, să se strice, da? Da, nu mai avem. Mai este puțină, dar asta se duce undeva în pământ. Ideea este să fie goală, da? Iată la ce este bun la casa omului un compresor de genul acesta. Același lucru o să fac și din acea zonă pentru a goli parțial conductele. Trebuie să iau și pompa de acolo. Mai este mult de lucru. Haideți să-l oprim. Mai este mult de lucru aici. Dacă urmăriți canalul și dați like, subscribe, clopoțel și așa mai departe, o să fiți informați cu absolut tot ce fac eu și cu ce achiziționez. Ocazia asta vedeți noastră dacă vă coafează aceste achiziții. Acesta este o achiziție, zic eu, ieftină. Da, un pic s-a încălzit. Este normal să se încălzească, e și un motor electric și compresor, dar este în limitele normalului. Ce ar fi fost foarte bun, zic eu, dacă ar fi avut și un minim recipient de aer și un sistem pentru a-l opri în momentul în care recipientul respectiv ajungea la 8 bari. Cred că era cu mult mai bine. Din ce văd eu, nu are, dar probabil asta justifică și prețul. Mă gândesc că este o explicație. La 250 de lei este o achiziție bună totuși pentru casa omului. De altfel puteți umfla roțile la mașină și tot ce mai aveți. Așadar, nu uităm de like, subscribe, clopoțel și așa mai departe. Mulțumesc frumos! La revedere!